Dumnezeu nu-L iubești numai la nivel de spirit, nu-L iubești numai la nivel de gând, așa, de moment, de emoție. Îl iubim cu toată ființa noastră, cu toată puterea noastră, cu tot ce suntem noi. Acolo trebuie să ne ancorăm, că despre asta este vorba, despre identitate. Exact. Dacă noi nu-L iubim pe Dumnezeu și ne iubim doar pe noi însene, dragostea asta de firesc, că dacă iubim doar firescul din noi, doar trupul, doar ce se vede, doar ce avem, și nu iubim pe Dumnezeu, și o să fac o afirmație foarte puternică, dar cred că genul acesta de dragoste de sine este toxic. Salut, sunt Livia! Bine ai venit la podcastul Fetele fără roz. Sper că ai nimerit bine. Aici discutăm despre viață, Dumnezeu, carieră, băieți, feminitate și despre multe alte teme. De fiecare dată te invit să iei parte la discuții care nu sunt bazate pe concepții personale sau sentimente, ci pe cuvântul lui Dumnezeu. Bine ați revenit la un nou episod Fetele fără roz și mă bucur foarte mult că am invitată astăzi cu mine. Este seară când înregistrez eu, așa că în seara asta trebuie să ne scăpăm. Da, în seara asta îs cu o invitată. O să se prezinte ea. O să vă amintesc câteva lucruri din nou. În fiecare săptămână pe Instagram fac o zi de întrebări. Și a doua chestie, voi posta o dată la 3 săptămâni, nu va mai fi la 2 săptămâni. Pentru o perioadă, atâta timp cât programul meu va fi mai încărcat, voi posta la 3 săptămâni. Dar mă bucur că încă pot face acest lucru și sper să vă fie de real ajutor. Astăzi am alături de mine pe Adelina din Cluj. Eu așa o știu. Dar ea poate să zică ce vrea ea. Da, eu de fapt sunt din Arad, dar să știi că mă simt flatată când deja lumea mă asociază direct cu Clujul, pentru că aici am început să-mi pun rădăcinile de câțiva ani și atunci mă satisface că am văzut că și în telefonul tău sunt Adelina Ghilia Cluj. Da, am nevoie de toate datele. Deci dacă citiți numerele mele de telefon, sunt o adevărată poveste la foarte mulți. Deci... O adevărată hartă, nu? Da. Fiecare de unde îi, care cum. Excelent. Ok, deci avem pe Adelina Ghilia de la Cluj. De la Cluj, da. Ce face Adelina? Ce fac? Eu fac foarte bine. În sfârșit. Deci noi fetele fără roz, că dacă oricine vine aici este o fată fără roz, cu toate că am uitat să întreb dacă n-ar trebui să purtăm nici o nuanță de roz pe noi. Am mai fost întrebat. Excepții, nu se va excepții. Am mai fost întrebat acest lucru. Eu, în general, nu cred în roz. Bun. Dar este o nuanță mai, cum ai zis tu, este mai peach, așa. Deci nu este piersicos, nu este roz. Dar Iertabil. Iertabil. Dar noi, fetele fără roz, astăzi am trecut prin foarte multe. Da. Ne-am descurcat cu o grămadă de probleme tehnice, deci a fost o întreagă aventură. Nu știu dacă vrei să povestim, nu vrei să povestim? Da, în primul rând n-am știut că putem sparge ușa, nu noi două. Nu noi, și n-am știut că nu este ca în filme de ușor. Da, este foarte greu. A fost un proces mai lung, pentru ca să putem înregistra s-a dat o spargere neoficială. O spargere îngăduită, ca să spunem așa. Sub autoritatea proprietarului. Dar da, s-au rătăcit niște chei, n-am mai putut intra, s-a spart o ușă, s-a înlocuit o ială. Sau cum se cheamă chestia aia pentru sunet. Exact. Dar ne-am descurcat, iată-ne aici. Să vedem noi. Ce fac eu fac foarte bine și mă bucur să fiu alături de tine. Cu ce te ocupi? Mă ocup cu de toate, așa, știi, când ți se pune întrebarea asta, nu mai trăim într-o perioadă în care poți să spui. Uite, tu vei putea să spui că tu ți-ai ales o meserie foarte nișată. Da, asta așa e. Nu oricine poate să fie medic. În schimb, oricine poate să fie un jurnalist. Sau mai nou, oricine poate să fie. Aici e de dezbătut, nici eu nu sunt de acord. Așa. Dar mult mai multe lume și asumă asta. Și asta, atunci nici nu mai știu cum să mă prezint, dar de formare sunt jurnalistă. Am studiat 2 lucruri în viața asta. Am făcut și comunicare și am făcut și teologie. Pentru că a fost... Wow. Mereu în inima mea să mă pregătesc din punctul ăsta de vedere mai întâi pentru mine, ca eu să pot să fiu cât mai de folos în contextele în care activez. O femeie nu trebuie să se ducă la teologie ca să facă, cum se zice, popă la feminin. Nu există. Păstoriță. Da. Popiță. Păstoriță. Da, nu. E bună asta cu popița, da. Dar ca să pot să fiu eu mai eficientă. Și de-a lungul anilor am lucrat multe proiecte
mai ales în zona de radio, mai degrabă sunt un om de radio, asta a fost dragostea mea dintâi și a rămas. Am colaborat cu mai multe stații, am colaborat cu mai multe proiecte, iar acum lucrez full-time pentru o organizație de apologetică, Think, Ask, Ponder pe numele ei, și acolo creăm o grămadă de materiale pe zona asta de apologetică, de apărarea credinței, dar nu numai. Viața este atât de amplă și știu că sunteți mulți care probabil ne urmăriți, sau mulți. Am descoperit că și eu fac printre altele o emisiune pentru femei, dar ascultă mulți bărbați. Și mie mi s-a scris, dar nu mai zi la nimeni, nu mai zic decât nu aici. mai zicem, dar știm că sunteți acolo. Dar ne-am dat seama că, și știm asta, când trăiești viața de credință, că ea, nu poți să separi credința de niciun alt domeniu din viața ta. Știi, noi tindem să gândim destul de fragmentat. Acum e zi de biserică, acum e zi de lucru, acum e zi de nu știu ce, nu. Asta e timpul pentru Domnul, mă duc la biserică. Ok, și când timpul la muncă te duci fără Domnul? Exact, ele nu se separă și atunci încercăm să abordăm cât mai multe subiecte care să aducă cât de cât lumină în viața noastră și să ne ajute să descoperim ce înseamnă viața asta de credință, ce înseamnă credința, cum se îmbină cu toate domeniile din viața noastră. Foarte fain, foarte fain. Avem nevoie de asemenea oameni care să lupte și nouă să ne dea materialul și noi să-l citim. E nevoie de căutători de genul. Vă rog să o căutați, vedeți ce face și unde activează și cum sunt resurse foarte faine pe care ea le are. Da. Și printre altele, spun și asta pentru că mă identific. Ți-am spus că glumeam la început, că încep să pun rădăcini. Este semnificativ pentru mine că fac parte din Biserica Creștină Baptistă, Via. Și mă bucur de o comunitate de oameni excepțională. Foarte fain. Foarte de acolo fain. mi-au foarte multă sevă și prețuiesc foarte mult comunitatea asta de oameni. E foarte importantă comunitate, eu sunt pro și argumentul meu este nu omul a inventat biserica. Deci asta înseamnă că avem nevoie de ea atâta timp cât e invenția lui Dumnezeu. Exact. E clar că ea are un rol și un scop foarte important în viața noastră. Și pentru că așa îmi place mie să chinui invitații, Oleo. zi-ne ceva ciudat despre tine. Wow, ceva ciudat. Nu... E foarte greu să se legă ce e ok de spus și ce nu e ok de spus. Stai să mă gândesc. Uite, nu știu dacă asta nu e neapărat ciudat. Am făcut luna asta, zilele astea, că au fost mai multe zile, am făcut primul puzzle ca și adult, în viața mea de adult. Ok, eu încă n-am făcut asta, că n-am răbdarea necesară. Nici eu și asta a fost, știi, cum oamenii își propun la început de an tot felul de lucruri. Eu nu sunt obișnuită cu liste de genul ăla. Mi se pare că oricum, nu e ca și cum viața se termină în 31 decembrie și reîncepe în 1 ianuarie. În fine, am o problemă cu asta. Eu credeam că în 1 ianuarie sunt altcineva. Exact. Până în 2 ianuarie când... Și totuși, ca să nu fiu chiar pe lângă și să am și eu ceva pe lista aia, pentru că nici eu n-am răbdare și am descoperit că n-am răbdare cu mine însămi. Acolo scârție destul de serios treaba. Am zis, hai să fac un exercițiu de răbdare. Și mi-am luat o cutie de puzzle. Cu câte piese? De 1500 de piese. Doamne. Și l-ai terminat? L-am terminat. Dar mi-am dat seama că eu, ca și adult, eu nu am mai făcut niciun puzzle vreodată. Și ăsta a fost primul meu puzzle. Ok, este un pic ciudat. Așa? Da, foarte tare. Nu, și mă mai gândeam și la o treabă, dacă vreodată voi avea copii, știi, că am trebuit să mă obișnuiesc cu chestia asta, să știu și eu să fac un puzzle. Deci știi cum e la copii și asta zic din experiența nepoților. Încep cu 4 piese, nu? N-ai ce greși. Sau zis și de 2 piese. Așa că încep de... Nu. Da, nu, încep odată cu ei, adevărat. Așa că stai liniștită. Nu așa te pregătești. Da. Ok. Bine, măi, mă bucur foarte mult, deci am discutat cu ea de dinainte și astăzi am avut un timp așa de fain împreună, a fost wow. Dar tema podcastului nostru de astăzi este dragostea de sine. În timp ce am discutat noi două cam despre ce să vorbim, că te-am luat legătura, ne-am gătit un pic, cam care ar fi tema de care avem nevoie noi două și de care au și alții nevoie. Societatea noastră, asta e un fel de introducere, de mai bine de 10 ani și în filme și în
reviste și unde vrei tu, ne spune să ne focusăm asupra noastră. Să ne iubim pe noi, să ne dăm timp, să avem răbdare cu noi, să ne iubim. Cum poți să iubești pe cineva dacă tu nu te iubești pe tine? Cum să ai grijă de cineva dacă tu nu ai grijă de tine? Și nu e o minciună aici, dar nu-i tot adevărul și atunci ai minciună. Baza, în mare parte, e textul biblic din Matei 22, la 34, la 40. E un text pe care o să vreau să-l citesc înainte să comunicăm noi două mai profund. Avem Biblie la fel. Avem. Nice. Deci este Matei Este oare capitolul 12? 22, 22? Ok. cea mai mare poruncă. De la 34 la 40, la 40. Când fariseii au auzit că Iisus le închisese gura saducheilor, s-au strâns la un loc. Unul dintre ei, un învățător al legii, ca să-l pună la încercare, a întrebat: Învățătorule, care este cea mai mare poruncă din lege? Iisus i-a spus: să-L iubești pe Domnul, Dumnezeul tău, cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată mintea ta. Aceasta este cea dintâi și cea mai mare poruncă. Iar a doua, asemenea ei, este să-L iubești pe semenul tău ca pe tine însuți. Toată legea și profeția atârnă de aceste două porunci. Este un text, după mine, foarte cunoscut în general, nu doar în biserici, cumva se știe despre el că trebuie să... E proverb, cred că românesc, nu știu dacă e chiar românesc, el ce nu-ți... Ce ție nu-ți place, altul nu așa, face. Deci e o parafrazare a... Da. Cumva inversul. Da? Deci fă-i celuilalt ceea ce ție îți place să ți se facă. Deci e destul de cunoscut, general valabil. Dar cum fac eu trecerea de la a-l iubi pe ăla de lângă mine când zice să-l iubesc ca pe mine? Cum mă iubesc eu pe mine? Și astăzi, când am discutat puțin cu Adelina, am intrat un pic în realitatea mea, ce a însemnat pentru mine să mă iubesc. În mare parte, mă cunoașteți. Cei care nu mă cunoașteți, puteți intra pe Facebook, social media și să vedeți aspectul meu fizic de peste 10 ani încoace. A fost așa cu valuri. O mare greutate a fost o mare problemă în viața mea. Și este, în sensul că mereu trebuie să am grijă, este combinație între mai multe efecte și personale și secundare, ca să zic așa. Și imaginea mea din copilărie este undeva după 9 ani încolo, este că eu am fost un copil supraponderal. Și eu a trebuit să atrag oamenii în jurul meu prin orice altceva, dar nu prin aspectul meu fizic. Așa că aspectul meu fizic n-a făcut parte din a mă iubi pe mine și tot ce ținea de mine nu conta, dar nu în sensul că n-aveam grijă de mine, nu mă spălam sau așa, ci pur și simplu nu țineam cont de mine, ci doar ceea ce puteam oferi, pentru că asta era singura chestie pe care o puteam eu da. Dacă nu ești acceptat cum arăți, atunci ești acceptat pentru că fără mine nu poți. De ce? Păi te-am învățat să depinzi de mine. Eu sunt omul cu cele mai bune sfaturi, eu sunt omul cu... fiecare. No, și având problema asta din copilărie, în casă, deși e dureros de zis, dar inclusiv în casă au fost momente în care am fost jignită pe tema asta. La școală, în mediul, pe stradă unde mergeam să mă joc cu copiii sau nu doar, constant era eticheta asta pusă pe mine. Livia, supraponderal, obeză și alte... Sau, pe românește spus, pentru că mai nou folosim cuvintele astea, grasă, ceea ce poate să fie un cuvânt foarte dur. Sunt mai multe cuvinte. Dar da. Toată copilăria am avut eticheta asta. Cum să mă iubesc eu pe mine când asta îi eticheta cu care cresc? Și nu pentru că mama mi-a zis vreodată lucrul ăsta. Livia, ești grasă. Mama m-a iubit cum o știut ea mai bine. Problema nu aici a fost, ci pur și simplu tot ce am primit din partea societății. Și apoi tot societatea mi-a zis: Livia, acum iubește-te pe tine așa cum ești. Așa cum ești, e foarte bine. Păi parcă acum 5 minute nu eram bine. Și dacă mă duc la magazin, haine mărimea mea nu găsesc. Toată copilăria am avut problema asta. Niciodată nu găseam haine mărimea mea. Asta mie îmi demonstra că eu nu aparțin societății în care sunt.
Eu nu aparțin locului în care sunt. Dacă mă duc la magazin, oricare magazin, și mărimea mea nu era clar că eu nu fac parte din categoria normalului. Mereu eram anormal. Partea unde trebuia să găsești o secțiune specială, un singur magazin în tot Brașov, asta vorbesc de acum 15 ani în urmă. Și crescând cu așa imagine distorsionată asupra mea, a fost un proces foarte greu să înțeleg ce înseamnă să mă iubesc. Pentru că dacă mă uitam la mine, adevărul era că eram grasă. Societatea din ziua de azi, din nou, nu spune că ești gras. Poate supraponderal sau poate curvy. E Noul cuvânt. Noul cuvânt al societății. Care, din păcate, și el s-a senzualizat foarte tare. Da. Știi? Înseamnă cu totul altceva acum. Exact. Cum fac? Cum fac eu să ies din cercul ăsta vicios? Și povestea asta pe care am spus-o e realitatea cu care eu am crescut și vă zic că am învățat să știu cine sunt și ce sunt. Și îți ok cu asta. Uite, vezi, cred că de aici trebuie să începem. Asta este primul gând care îmi vine în minte. Că trebuie să acceptăm că, în mod realist, avem defecte. În modul cel mai realist. Uite, tu te-ai confruntat cu greutatea. Okay. Sunt o grămadă de alte femei care, sau fete care se confruntă cu acnea. Da. Sau asta legat de chestiuni fizice. Sau cine știe ce alte defecte fizice avem. Dar avem și defecte, nu știu, interne, adică de fel emoționale, exact. De reacție, de cu reacție. Felul în care eu, de exemplu, dacă mă sperii, prima mea reacție este să te plesnesc. Deci eu anunț oamenii să nu mă sperie. Deci aproape am speriat-o astăzi, doar că ea era în mașină, i-am deschis ușa ei și cred că n-a avut timp să facă asta sau poziția necesară. Da, ca și reacție pe moment, asta mie, prima oară eu ripostez. Da, sau uite, vezi, de multe ori în sinea ta, nu știu, îți dorești să ai puterea să vorbești cu cineva sau să nu te bâlbâi sau să nu te emoționezi sau să nu știu. Exact. Sunt o grămadă de lucruri. Avem defecte. Da. Deci de acolo trebuie să începem. Toată lumea are defecte. Și mirajul ăsta, pentru că aici e un cerc foarte vicios, se întâmplă mirajul ăsta cu social media. Pentru că acolo nu vezi defectele. Sau și dacă le vezi, pentru că și asta a devenit un trend, știi? Vezi o grămadă de femei cu o grămadă de conturi de-astea în care nu au nicio jenă să se expună, exact. Dar tot o pun într-o lumină în care, uite ce bine mă simt în pielea mea, pentru că asta e miza societății în care trăim, să ne simțim bine în pielea noastră, dar nu arată viața de zi cu zi, nu arată cât de frustrant este atunci când te duci în magazin și, de fapt, perechea aia de pantaloni pe care ți-o doreai stă absolut aiurea. Și te face să te simți extraordinar de prost. Nu arată cearta cu mama de dinainte, nu arată momentul în care îți vine să îți dai fratele afară din casă că nu mai poți să-l auzi cu aceleași prostie sau whatever, ce-ți vine. Nu, partea asta pe care, când mă trezesc dimineața și postez o poză pe Instagram, chiar astăzi am postat colțul unde stau să citesc din Biblie. Și așa de fain ești în poză. Mă duc la mama cu poza, stau cu mama. Mă duc să-i arăt poza și zic, mama, uite ce. Unde e asta? Zic, mama, e casa ta! Cum adică unde e? Adică am reușit să, în poză, să pară așa de cozy și așa de frig. Cea mai friguroasă cameră din casă, că în rest e cald și fain. Așa de drăguț a părut, dar în realitatea pe care voi ați văzut a fost un colț fancy și fain și drăguț în care eu stau. Și adevărat, acolo stau, citesc, dar realitatea e că nu-i tot timpul așa. Deci, pornim de la realitatea asta și de la înțelegerea și acceptarea, e musai să pornim de acolo, că avem defecte. Ce ai povestit tu este faptul că societatea modernă ne dă din ce în ce mai multe instrumente, care în sine lor nu cred că sunt rele. Instrumente care să ne ajute să depășim sau să gestionăm aceste defecte. Și care toate pun accentul pe dragostea de sine sau pe stima de sine sau pe binele nostru. De la, uite-te câte multe conturi există acum de fitness, de diete, tot felul de programe, tot felul de curse de dezvoltare personală. Se fac bani foarte grei. Și acum 10-15 ani, ce dezvoltare personală. Maxim, știi? o chestie motivațională. Și cam astea erau videouri scurte din filme. Gândește-te la toate mele-meurile astea care au apărut. Că ți mai amintești când eram noi în școală, dacă exista vreo colegă cu câte un catalog de Avon sau Oriflame. Deci era ceva să pui mâna pe un catalog să de ajungă ăla. la tine. Aha.
Le aduceau la școală, că era a mamei, bineînțeles, și trecea pe la fiecare fată din clasă. Dar era o singură chestie. Acum nici nu mai știi din ce să alegi. Sunt atât de multe și pe un spectru atât de mare. Sunt bune instrumentele astea. Doar că, până la urmă, problema de fond tot nu o rezolvă. Și intrăm într-un cerc de ăsta super mega vicios în care ajungi să începi să te simți bine în pielea ta. Poate că ai trecut printr-o dietă și, ești chiar mulțumită de cum arăți acum. Ai început să faci sport din ce în ce mai mult. Adică lucrurile, din punctul ăsta de vedere, se leagă. Poate, uite, ai făcut și un curs de dezvoltare personală care te-a învățat să faci un pic de public speaking. Poate să treci peste niște dificultăți. Și care să te ajute. Sunt extraordinare și începi să te simți bine în pielea ta. Dar la un moment dat intervin niște factori interni sau externi care produc dezechilibru. Și te fac să cazi și ajungi din nou în același punct, poate chiar mai rău, poate chiar mai jos, în care ți se pare absolut imposibil să te iubești pe tine însăți. Și ce facem? Ne întoarcem la întrebarea ta. Da. Și tot tu ai dat și răspunsul mai devreme. Eu cred foarte tare, și asta nu o spun doar pentru ideea de a băga credința pe gât cuiva, dar chiar cred că acest ecosistem biblic, dacă îl putem numi așa, pe care tu l-ai citat, este răspunsul la întrebare. Este răspunsul la cum ne putem, de fapt, iubi pe noi însene sau înșine. Și vreau să citesc din nou. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu tot cugetul tău și cu toată puterea ta. Cu toată ființa noastră. Deci pe Dumnezeu nu-L iubești numai la nivel de spirit, nu-L iubești numai la nivel de gând, așa, de moment, de emoție. Îl iubim cu toată ființa noastră, cu toată puterea noastră, cu tot ce suntem noi. Acolo trebuie să ne ancorăm, că despre asta este vorba, despre identitate. Exact. Dacă noi nu-L iubim pe Dumnezeu și ne iubim doar pe noi însene, dragostea asta de firesc, că dacă iubim doar firescul din noi, doar trupul, doar ce se vede, doar ce avem, și nu iubim pe Dumnezeu, și o să fac o afirmație foarte puternică, dar cred că genul acesta de dragoste de sine este toxică. Este. Pentru că te face să crezi niște lucruri. Dar e o amăgire. Da, e o amăgire. Exact. Îmi amintesc, am niște prieteni așa scumpi care au zis că își bat joc de mine la ziua mea. Eu, dragii de ei, n-au știut ce fac. Nici nu cred că au realizat. Era ziua mea și au zis să-mi cumpere o carte și eram o parte, cei care mă știu sunt așa impulsivă și nu-mi pasă mie de prea multe lucruri în viață. Și au zis să-mi cumpere o carte despre feminitate. Eu zic, e cazul să fie și ea femeie, nu ceea ce știm noi despre ea. Și este cartea lui Leslie Ludy, Feminitate pusă deoparte. Okay. Nu știu câte ați citit-o. Eu o recomand cu toată inima. Pentru mine a fost life-changing. Pentru că din primele pagini spune așa, că la orice chestie cu femeile te duci și totul ești o frumoasă și ești... Chestiile alea, cum se numesc, de afirmații, că îmi scapă... Când stai în oglindă și îți spui lucruri bune, nu știu. Te încurajezi, te auto-încurajezi. Și ei au zis așa, suntem urâte. Și suntem foarte urâte. De ce? Pentru că păcatul ne-a făcut foarte urâte. Și în momentul în care noi iubim firescul, noi iubim păcatul din noi. E ceva urât. Adică eu nu mă uit la viața mea și zic, iubesc așa de mult că acum 2 zile i-am răspuns foarte urât cumnatului meu pentru că n-aveam răbdare pe ceva. Eu nu pot să iubesc chestia aia. Pot să iubesc momentul în care am reușit să alerg, 2 ani la rând fără să am pauză. Asta pot iubi. Dar nu pot iubi păcatul pentru că noi suntem născuți în păcat. Și atunci când te naști în păcat, perfecțiunea aia frumoasă la care noi aspirăm nu mai este. E adevărat, aspirăm pentru că Dumnezeu a stabilit-o în Geneza 1. Și acolo spune că toate lucrurile erau bune. Nu era nimic greșit. Când a apărut păcatul, a apărut și greșeala. Și în momentul în care mă uit în viața mea și nu sunt perfecte tocmai datorită păcatului și când încerc să pun ochii asupra mea, fără să am pe Hristos în mine, o să pun ochii asupra păcatului din mine, egoismului din mine, comparației și... Singura șansă ca să restabilim ceea ce a existat cândva
este prin credința în Iisus Hristos. Asta este Evanghelia, asta este vestea bună. Singurul care poate să restabilească sau să ne readucă la starea inițială, să ne dea acea viață nouă, este Iisus Hristos. Exact. Și e Galateni 2:20. Exact. Am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și atunci ce iubim? Da, îl iubim pe Hristos în noi, pentru că asta e, încă o dată, asta e marea problemă. Ne iubim pe noi înșine, dar atunci când o clacăm, pentru că noi primim o viață nouă. Și povesteam noi mai devreme că e foarte important pentru aceia dintre voi care credeți, sau acele dintre voi care credeți, să trăim cu viziunea asta împărăției. Exact. Pentru că acolo trebuie să ne schimbăm efectiv optica. Nouă, când ni se spune că am primit o viață nouă, dar noi nu mai trăim doar în dimensiunea asta pământească, firească. Noi am primit o viață nouă și știm că deja ni se spune și în Efeseni că am fost binecuvântați cu tot felul de binecuvântări duhovnicești. Nu spune veți fi. Am fost. Deci e o realitate pe care noi am primit-o. Noi avem parte de binecuvântarea duhovnicești. Și în Efeseni le înșiră acolo ce înseamnă că am fost adoptați, ce înseamnă că am fost răscumpărați, toate astea. Ce înseamnă mântuirea de fapt? Ce înseamnă viața asta nouă? Exact. Noi o avem. Și aia este ceea ce ar trebui să ne motiveze de fapt să luptăm cu firescul. Să atunci când o dăm de gard, să ne ridicăm și să știm de fapt că noi singuri nu ne putem ridica, să știm de fapt cine ne poate ridica. Pentru că o dăm de gard. O dăm de gard. Nu e dacă o să dăm de gard, nu, ci atunci când o dăm de gard, trebuie să ne ridicăm, dar ne ridicăm pentru că Hristos a lăsat această cale la cruce. Că altfel n-am putea. În modul cel mai practic, eu am văzut în viața mea de câteva ori și mulțumesc lui Dumnezeu că n-au fost experiențe tragice. Din punctul tău de vedere. Din punctul meu de vedere, adică, într-adevăr, dacă o compari, aici întotdeauna comparația nu ajută, știi? Nu. Dar nici nu pot să mă compar de dragul conversației cu alții care au trecut prin suferințe mult mai mari. Dar uite, un exemplu a fost când chiar recent am împărtășit asta, nu mi-e jenă, doar că, știi, cu situații de genul ăsta nu vrei să tragi mila cumva, e ciudat așa, eu niciodată nu... Și acum țin minte că atunci când m-am operat la tiroidă, maică mi-a pusese o poză și când mi-a dat seama că a pus poza aia, am zis, instant o ștergi. Pur și simplu pentru că nu mă simțeam confortabilă cu ideea asta de nu, îmi pare rău că ai trecut pe acolo sau... În fine. A fost un nodul, în cele din urmă n-a fost malign, dar era atât de mare și era într-un asemenea fel prins de tiroidă că medicii mi-au spus șansele ca noi să-ți atingem corzile vocale și tu să te trezești mută pentru totdeauna sunt foarte mari. Tu trebuie să ne dai acordul tău pentru asta. Noi avem o echipă de chirurgi, de neurochirurgi, vom fi toți acolo, dar nu putem garanta. Și în momentul ăla când ești pus față în față cu o foaie care îți spune adevărul ăsta și posibilitatea... Numai puțin, poți să te opresc? Da. Să nu uităm că ea lucrează la radio. Exact. Ok? Deci ea cam acele două corzi vocale le folosește. Și dacă n-aș fi lucrat, oricum, pentru oricine în viața asta, să te gândești că s-ar putea peste 3 ore, 4 ore, 5 ore de operație să te trezești și să mai poți vorbi vreodată. Oricum e tragic. Dar oricum e tragic. Când e și meseria ta... Dar când se leagă și mai mult de identitatea mea, dacă vrei, pentru că se lega și de pasiunea mea, de vocația mea. Chiar am ajuns să cred și Dumnezeu m-a binecuvântat în așa fel încât lucrurile s-au legat unele de altele și am înțeles că este ceea ce trebuie să fac. Și când mă pregăteam să învăț cum să fac lucrurile astea mai bine, mi s-a pus hârtia aia în față. Și atunci a trebuit să mă întreb, Livia, și a trebuit să mă întreb, fete dragi și urmăritori dragi, cum o să fie viața mea? O să mă mai iubesc pe mine însă și mută? Voi mai fi plăcută oamenilor dacă voi fi mută? Depinde bucuria vieții mele de cât de mult mă apreciază sau nu oamenii? Îți pui toate întrebările astea. Exact. Și îți dai seama că dacă rămâi fără lucruri importante în viață, toate le poți pierde într-o clipă. Tot poți pierde într-o clipă.
Și tu știi asta și eu știu asta. Am văzut-o în jurul nostru, cu toții vedem asta în jurul nostru. Nu există nicio garanție că lucrurile care ne susțin pe noi acum în viață și sunt menite, oamenii din viața noastră, binecuvântările pe care ni le dă Dumnezeu, sănătatea. Nu e ca și cum n-ar trebui să ne bucurăm de lucrurile astea și să ne bazăm într-un fel pe ele. Să le folosim. Să le folosim. Dar dacă astea sunt instrumentele principale care pe noi ne ajută să ne iubim pe noi însene și ele dispar, uite așa, ce rămâne? Care este singurul lucru care nu se poate schimba? E Dumnezeu. E Dumnezeu. E singurul care nu se schimbă. Ne spune Scriptura, ne dovedește istoria, Exact. o vedem în viețile noastre. Exact. Singurul care nu se schimbă și rămâne același și singurul care, că atunci când face o promisiune și mai mult când o pecetluiește cu un legământ, Exact. aia nu există să piară. Nu se poate. Da. Uite aici, eu cred că avem noi o problemă. Noi inventăm promisiuni. Da. Luăm așteptări și le numim promisiuni. Da. Dumnezeu, în Biblie, nu a promis niciodată sănătate și virtute, glumesc, și mașină, poate un Jeep sau nu știu ce alte mașini mai visați, și casă și vreo 3 copii lângă. Eu n-am găsit promisiunea asta în Biblie. Adică, eu cred că aici e o problemă pe care o văd în viața mea, când am așteptări de la Dumnezeu, dar nu legate de promisiunile Lui. Și problema asta cu inventatul, Olivia, e și pentru că nu cunoaștem. Deci ne întoarcem la prima bucată a acestui ecosistem, să iubești pe Domnul Dumnezeul tău. Cu ce? Cu toată Exact, cu tot. inima ta, deci și cu sentimentul tău și cu Duhul tău, sau cum vrei tu să numești, cu tot sufletul tău, cu tot cugetul tău, Toată gândirea ta. toată gândirea ta. Dacă să-L iubești pe Domnul Dumnezeul, trebuie să cunoști cine e Dumnezeu ăsta. Exact. Și sunt foarte de acord cu tine aici. Și dacă nu-L cunoști și iubești o închipuire De-a ta, se strică ecosistemul. Nu mai funcționează. nu, pentru că Dumnezeu l-a creat în așa fel încât ai puzzle-ul perfect cu Dumnezeu real, nu cu Dumnezeu imaginar făcut de noi. Și ce e interesant, un pic extrapolat poate, dar chiar recenziile astea în citirea mea de zi cu zi, am ajuns în Iacov și vorbește aici despre a fi împlinitori ai cuvântului. Cu oglinda. Da, și e foarte interesant. Fiți împlinitori ai cuvântului și nu doar ascultători, înșelându-vă singuri. Adică putem, deci când apare câte o chestie de genul, înseamnă că noi ne putem înșela. Da, deci înseamnă că dacă doar ascultăm, ne place ce auzim pe la biserică, E fain. ne place ce mai vedem în podcastul Fetele Fără Roz, e super fain, dar rămâne acolo. Ne înșelăm singuri. Și continuă textul. Căci dacă cineva este ascultător al cuvântului, dar nu și împlinitor, atunci el se aseamănă cu un om care își privește propria față într-o oglindă, s-a privit, a plecat și a uitat imediat cum era. Deci, hai să ne imaginăm momentul, da? Deci ne uităm în oglindă dimineața, ne uităm bine, ne mai și machiem, adică petrecem timp cu noi însene, plecăm și peste câteva minute, efectiv, uităm cum arată chipul nostru. Deci. Ei, făcând paralela cu discuția noastră, Exact. dacă ne îndepărtăm de cuvânt, Exact aia trei. uităm pe cine iubim, uităm cine suntem. Dacă nu suntem împlinitori ai cuvântului, adică ne întoarcem la acel cuget, suflet, tot ce este din noi, Putere, toată puterea. Dacă nu ne dorim și dacă nu ne străduim, că e o luptă, eu știu asta foarte bine, adică nu ne vine natural să stăm... Nu-i din fire. Nu-i din fire, nu ne vine natural să stăm, să înțelegem cuvântul, să nu ne grăbim. Nu ne vine natural poate să fim într-o comunitate de oameni, să ne rodăm unii pe ceilalți. Nu ne chiar convine când vine, poate, sau mie nu-mi convine când vine prietena mea, Livia, și îmi spune, Ade, cred că nu a fost ok. Și cred că trebuie să lucrezi aici. Nu pică bine niciodată. Nu ne prea înconjurăm cu asemenea oameni. Dar dacă ne îndepărtăm de cuvânt, uităm și cine suntem noi. Exact. Și dacă ne ocupăm prea mult cu celelalte instrumente, și instrumentele alea sunt bune. Și cred că cu atât mai mult că dacă îl iubim pe Dumnezeu, vom avea grijă și de noi. Pentru că înțelegem ce ne-a dat Dumnezeu, înțelegem viața și o prețuim altfel. Exact. Dar dacă prețuim mai mult viața decât cuvântul,
Și mai mult decât pe Dumnezeu, aici când e foarte des, am auzit asta la Crăciun, când te bucuri de cadou mai mult decât de persoana care ți l-a dat. De sărbătorit, așa. Când trăiești focusat doar pe ceea ce ai primit și doar că am, nu știu, arăt bine și reușesc, că sunt ambițioasă și miese și că sunt lucruri, sunt daruri pe care le-ai primit până una alta, lucrurile alea se termină. Că vrem, că nu vrem, alea se termină. Nu suntem veșnici, suntem trecători. Da. Și avem senzația, pentru că asta e minciuna lui Satan, știi? În grădina Eden se duce la Eva și îi spune, mănâncă pentru ca ai să fii ca Dumnezeu. Și care e senzația noastră? Noi vrem să fim ca Dumnezeu, veșnici, în control la orice, să controlăm pe oricine. Și toată povestea asta. Și în momentul în care nu suntem focusați pe ce trebuie, nu suntem cu ochii ațintiți asupra lui Dumnezeu și nu în sensul că eu mă trezesc dimineața și că merg la lucru, eu când îl văd pe omul ăla în fața mea, mă apuc să recit versete din Biblie. Eu trebuie să mă apuc trebuie să mă ocup de el cap-coadă, n-am ce să fac. Îs la lucru. Dar mintea mea nu e, identitatea mea nu e că eu fac meseria pe care o fac, ci e Dumnezeu care m-a salvat, m-a schimbat și mi-a dat o viață nouă. De câte ori îmi schimb tot focusul, ajung să cred că sunt în control, că faptul că eu am reușit în viață, nu știu ce chestie, îmi dă valoare, dar eu fac ce-a făcut Eva în grădina Eden. Mănânc din măr crezând că o să ajung ca Dumnezeu. Și e surpriză. Și continuă ecosistemul ăsta, știi? Da. Pentru că, vezi, cu siguranță va exista argumentul. Păi, da, eu îmi dedic o grămadă din resursele mele oamenilor. Eu iubesc oamenii. Eu ajut oamenii. De ce îi ajuți? De ce îi ajuți? Pentru că, iarăși, dacă o dragoste de sine nu este de fapt ancorată într-o identitate oferită de Dumnezeul vieții, atunci va fi doar un altruism moral și atât. Nu este o roadă a unei schimbări, a unei transformări. Este doar un altruism moral. Atât. Nu este o dragoste dumnezeiască. Care se termină foarte repede. Și aici vorbeam zilele trecute la grupul mic, fac parte dintr-un grup mic de fete, despre faptul că gelozia, mânia, judecata, când le spui și le atribui unui om, le pui cu titlu negativ, așa-i? Da. Dacă zici că un om e gelos, mânios, judecător, așa de fain să văd că aceste caracteristici pe care noi nu le înghițim nici cum, Dumnezeu în sfințenia Lui le are și le are în sens bun. Le are în, cum să zic, le are perfecte. Pentru că Dumnezeu nu greșește. Pentru că El e sfânt și nu, la El nu există șansă de a greși. Nu, eu sunt gelos pe tine pentru că nu știu ce. Nu, Dumnezeu are o gelozie sfântă. În schimb, noi când avem acestea, cum le-ai spus, morale, altruism moral și rădăcina e păcătoasă, în momentul în care ceva nu merge bine, noi vom apela la păcat. Noi vom pentru copilul meu și ce nu fac, și fur și ce vrei tu. Aia nu-i dragoste. Ala e egoism. La Dumnezeu dragostea e dragoste. Și atâtea versete în Biblie unde zice că în dragostea Lui s-a jertfit. Din dragoste s-a jertfit. Da. Noi nu putem pune jertfă și dragoste împreună decât datorită lui Dumnezeu. Păcatul, dragoste și jertfă împreună nu merg niciodată împreună în dreptul păcatului. Și cred că aici e partea de altruism moral pe care, da, foarte mulți oameni din jurul nostru îl au. Până într-un punct. Și punctul ăla este păcatul. În momentul în care au de ales și nu au de ales între ceva bun și păcat, ci atunci când îți prinși la mijloc, păcatul va distruge. În schimb, la Dumnezeu asta nu apare. Și un om după inima lui Dumnezeu va căuta să-L slujească pe Dumnezeu și va avea altruismul ăsta moral înrădăcinat în ce? Într-o identitate nouă. Mm-hmm. Sper că a făcut sens. Da, nu. Mă gândesc în continuu la ideea asta de noi oamenii avem nevoie de stabilitate. Ne place stabilitatea. Ne place să știm că
nu ne place necunoscutul. Ne-ar plăcea să știm... Am crezut că sunt singură. Nu, cred că toți suntem pe acolo. Și căutam acum un text, este undeva în Evrei. O să-l găsesc la un moment dat, pentru că vorbește despre... Da, uite. Despre care este siguranța deplină. Și spune așa textul, în Evrei 6. Avem această speranță adică ceea ce a făcut Iisus Hristos pentru noi, ca pe o ancoră a sufletului sigură și fermă. Sigură și fermă. Care pătrunde, și mă rog, aici vorbește despre ce a făcut Iisus pentru noi. Dincolo de draperie, acolo unde predecesorul nostru Iisus a intrat pentru noi. Sigură, deci odată vorbește o ancoră care în sinea ei, știm ce face o ancoră, nu? Stabilizează un vas, adică o arunci atunci când vrei ca vasul să rămână pe loc. Deci ea în sinea ei este. Dar când textul biblic vine și folosește și întărește sigură și fermă. Este singurul lucru care nu îl putem pierde. Și care nu se schimbă. Care nu se schimbă. Când ne ancorăm în acest Dumnezeu, ne stabilizează, ne dă stabilitatea aia de care avem nevoie. Suntem fermi, suntem 100% siguri. Toate celelalte lucruri le putem pierde. Și eu ți-am mai dat un exemplu ție, știi? Iarăși, care aici chiar nu e tragic deloc. Au fost niște experiențe și poate că ați trecut pe acolo dacă ați trebuit să începeți de la zero. Au fost două momente în viața mea. Odată când m-am mutat pentru facultate într-o altă țară și apoi când m-am mutat aici la Cluj chiar. Deja ca adult, trecusem de studenție, dar poți să vii cu toată experiența din lume. De unde ești tu? Nu știu. Să vii din Brașov, unde ești iubită, unde ești cunoscută, unde deja ai o comunitate de oameni, unde cunoști oameni. Să vii într-un alt oraș, să vii în Cluj, unde nu te cunoaște nimeni și poți să fii tu extraordinar de bună. Dar lumea n-are de unde să știe asta. Exact. Și dintr-o dată pleci dintr-un loc unde ai fost super cunoscut, super apreciat, super susținut și ajungi într-un loc în care trebuie să începi să clădești din nou. Nu mai nimic din ce ai făcut până atunci e ca și cum n-a fost. Exact. Cum te iubești pe tine atunci? Pentru că dacă te iubeai doar pentru că erai apreciat de cei care te susțineau sau îți luai seva doar din ceea ce făceai, hiperactivismul ăsta de apare la unii, mai apare și la mine câteodată chestia asta, când îmi iau rădăcina din ele și ăstea dispar, atunci mă întorc la adevărata identitate. Și eu chiar sunt conștientă că Dumnezeu alege să mute unele lucruri din viața noastră tocmai cu scopul de a crea ceva special și a ne crea mai dependente de El. Nu știu câte ați auzit de Francis Chan. E un om, după mine, așa de extraordinar. Avea o sfoară foarte lungă într-una din cuvântările lui, foarte lungă. Și-a zis așa: vedeți bucățica asta de aici? Atât e viața noastră pe pământ. În rest e veșnicia. Atâta ne preocupăm pentru chestia asta. Păi, dar ce o zis vecinul? Dar cum a fost? Dar mă văd ăia. Dar ăia ce o să zică? Pentru atâta, când de fapt pregătirea e pentru veșnicie cu Dumnezeu. Eu cred că trebuie să ne schimbăm puțin focusul. Cum ai zis și tu, trebuie să ne punem ochii pe veșnicie, că acolo o să ajungem. Iar chestia asta, cât avem aici, să împlinim versetul la maxim, să iubim pe Domnul Dumnezeul nostru cu toată inima, cu tot sufletul, cu tot cugetul și cu toată puterea noastră. Ca să ne putem îndrepta spre ceea ce El a făcut. Ca să punem într-un loc sănătos, pentru că asta se întâmplă. Deci nu se pot separa dragostea de Dumnezeu cu dragostea de sine, cu dragostea pentru aproapele. Ele sunt împreună. De aia le și așează așa fain în verset și zice: asemenea e. Da. Deci nu le poți, nu e ca și cum, păi, ok, no, care e cea mai mare poruncă totuși? Da, să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău. Și a doua, asemenea ei, deci care este? Ele sunt împreună. Exact. Dar ca să le putem face cum trebuie și să ne împlinim cum trebuie să pornim, pentru că nu ni se spune să ne iubim pe noi înșine sau pe alții, așa cum ne spune să iubim pe Dumnezeu. Da. Deci toată energia noastră, apropo de instrumentele despre care discutam mai devreme, nu este înspre noi sau înspre alții, ci este înspre Dumnezeu. Deci asta e toată energia aia, toată înșiruirea aia de cuvinte este înspre dragostea de Dumnezeu. Exact. Că dacă o mutăm dincoace, o să fie fain. Error. Și adevărul este că, uite, chiar mă gândeam, recent într-o predică, păstorul nostru a vorbit despre, sau a menționat despre școala asta umanistă,
care încurajează mai ales creșterea copiilor sau care spune, de fapt, că o înaltă stimă de sine a copiilor este esențială în dezvoltarea lor. Deci e ca și cum copilul nu mai trebuie să simtă un spectru întreg de sentimente. Copilul nu mai trebuie să simtă că, hei, o greșit cu ceva, îl costă cu ceva. El trebuie doar să se simtă mereu încurajat, mereu aplaudat. Și dacă a făcut o banalitate, el trebuie să fie încurajat și aplaudat. El trebuie, și aici ajungem, pentru că exact asta ni se spune și în dezvoltarea personală, trebuie să fii un lider. Aha, aia e. Asta e miza. Copilul trebuie să ajungă un lider. Noi trebuie să fim lideri. Dar ce este rău? Și aici foarte fain a pus întrebarea Rei. Ce este rău în a fi ucenic? Ce este rău în a fi un discipol? Exact. Și vor exista perioade în viața noastră când va trebui să învățăm. Nu să facem, va trebui să stăm acolo, trași deoparte și să învățăm. Și ăla e un moment în care creștem. Nu trebuie să ne înjosim pe noi înșine sau să credem că nu suntem buni de nimic sau să scadă stima noastră de sine sau dragostea de sine, pentru că Dumnezeu ne trece printr-o perioadă în care trebuie să învățăm, în care oricât de mult ne-am dorit și știm că am avea atât de multe de dat, trebuie să stăm acolo. Asta nu ne face cu nimic mai puțin neimportanți, mai neiubibili, mai nu știu cum, dacă suntem în poziția de ucenici și nu de lideri. Și când ai zis că, la un moment dat ai zis că cumva de că nu-s vrednic de a fi iubit, pentru că eu acum trebuie să stau deoparte și așa. O chestie pe care Dumnezeu m-a înrădăcinat-o foarte faină în inima mea a fost: Livia, înțelege că sufletul tău l-a costat pe fiul meu viața și despărțirea de mine. Cum pot să zic eu că n-am valoare? Cum pot să... Adică, și nu că am valoare în sensul, măi, te rog frumos, Adelina, să-mi deschizi ușa când ieși. Nu la valoarea asta, ci cum pot eu să mă uit la viața mea și să încep să vorbesc baliverne despre mine, că nu-s bună de nimic, că nu știu să fac nimic, că nu... Și fac prostii de ce? Nu mă trezesc în mijlocul gândurilor și zic, că de fapt Dumnezeu a considerat că sufletul meu este atât de valoros încât merită ca fiul lui să moară. Hai să ne luăm valoarea de unde trebuie și să iubim ce trebuie. Și mai e un gând pe care, uite, doar în viața de adult l-am înțeles mai limpede. Apropo de siguranța noastră, Dumnezeu ne iubește, cum să explic, ne iubește infinit de mult. Știi cum noi avem uneori impresia că după ce vom ajunge în cer și vom fi făcut perfecți, atunci vom fi cei mai iubiți. Aha. Acum parcă mai trebuie să lucrăm un pic pentru dragostea lui Dumnezeu. Acum parcă încă n-am ajuns acolo. Trebuie să mai citesc 3 capitole, nu 2 pe zi. Da, știi? Pe când nu, Dumnezeu ne spune că atât de mult a iubit lumea, că a dat pe singurul lui Fiu. Nu ne va iubi. Noi deja suntem cei mai iubiți. Deja suntem cei mai iubiți. Exact. Maxim. Veșnicul. Exact. Asta e dragostea lui Dumnezeu. Dragostea unii față de alții, dacă e să fim, sau dragostea pe care o primim de la alții, este dependentă totuși de niște aspecte. Ne uităm la noi înșine și vedem că iubim mai ușor anumiți oameni sau iubim mai mult anumiți oameni. De ce? De ce ne iubim pe toți la fel? Pentru că suntem diferiți. Pentru că suntem diferiți, pentru că suntem limitați, pentru că suntem oameni. Exact. Și dragostea pe care inclusiv poate un partener de viață mi-o oferă, care, da, e un legământ acolo, e ceva sigilat, tot nu e la fel de veșnică, de amplă, de complexă, de sigură și completă. Și completă, exact, ca și dragostea pe care mi-o oferă Dumnezeu. Exact. Și dacă pornim de aici și dacă ne punem bazele astea, o să fim în stare să avem dragoste de sine sănătoasă și cu barometru corect. Care e barometru? Pe barometru Dumnezeu. De acolo pornesc. Și unde mă întorc, tot acolo. Și mai vreau să fac o scurtă mențiune, pentru că povesteam noi și mai devreme. Cred că... E clar. Pastorul meu a întrebat, ce e pe sufletul tău? La un pofăi de ăsta. Știi cum e? Cred că mai ales atunci când ai o credință. Când ai o viață transformată și o dai de gard,
e foarte greu, atunci lupta e și mai mare. Pentru că simți că l-ai dezamăgit pe Dumnezeu. E una când dezamăgești oamenii și aia e greu. Da. Dar când simți tu în sinea ta că l-ai dezamăgit pe Dumnezeu după ce El te-a făcut să pricepi Că a dat tot. că a dat tot și tu ai Exact. crezut lucrul ăsta și tu ai văzut ce lucruri a făcut Dumnezeu în viața ta și o dai de gard, no, atunci asta cu dragostea de sine E bubuită tare. e buită tare. Și ce faci? Și ce facem? Ne întoarcem la versetul ăla despre împlinirea cuvântului și despre ce înseamnă să stai în cuvânt și să-ți amintești. Da. Pentru că dacă pleci de lângă cuvânt, vei crede că Dumnezeu a terminat-o cu tine. Că Dumnezeu e sătul de tine, că aia a fost prea mult. Dar cine zice că e prea mult? Asta e un lucru pe care l-am avut așa de des pe inimă. Vorbeam cu o soră de mea și o zis, Livia, eu consider pentru România fumatul este the highest sin. Nu, ești departe de adevăr. Dar cumva, de unde știm ce-i prea mult? Știi ce-i prea mult? Păcat și punct. Exact. Pentru că Asta atât e a fost marea nevoie problemă. să-L ducă pe Iisus la cruce. Atât a fost nevoie de un păcat. Exact. Și totuși, înțelegem că anumite păcate au altfel de consecințe și... Da, normal. Nu degeaba există închisori și alte lucruri. Adică, Exact. Și atunci când ajungi să faci niște lucruri care te scârbesc și pe tine și vom face, asta e... Când îi spui Domnului sincer, cercetează-mă și cunoaște-mi inima, s-ar prea putea ca Domnul să aducă la suprafață niște lucruri foarte urâcioase și să nu ne placă deloc ce vedem. dar e nevoie. Și e nevoie. Dar atunci e greu să ne iubim. De atunci e greu să ne iubim. Și trebuie să ne amintim că bucuria cea mai mare a lui Hristos este versetul ăla care spune pentru bucuria care era pusă înainte. A suferit. A suferit tot din Evrei. Da. Din Evrei 12, cred că. Care era bucuria care era pusă înainte? Mântuirea noastră. Asta a fost cea mai mare bucurie a lui. Mântuirea noastră. Premiu. Cumva, știi, când alegi după un premiu? Și premiu ca premiu. Da, în sensul ăla de... Toată suferința. Exact. Bucuria lui era mântuirea noastră. Faptul că putea să împlinească mântuirea noastră. Bucuria lui cea mai mare este să se îndure de noi. Și bucuria noastră cea mai mare ar fi să primim îndurarea asta. Exact. Pentru că o dăm de gard. Exact. Adică, dacă zic că e natural, nu sună bine. Dacă zic că e firesc, pe parcă nu trăiați în fire. Ce faceți acum? E o bătălie. Suntem la război. Nu e... Îți versetele în Biblie, noi nu avem de luptat împotriva cărnii și sângelui, ci împotriva duhurilor, stăpânirilor, tot din Efesenie. E un război continuu, pentru că cel rău e după sufletul nostru, dar Dumnezeu a câștigat bătălia. Și puterea care l-a înviat pe Hristos e în noi. Și eu cred că putem trăi cu dragoste de sine sănătoasă, putem trăi pentru Dumnezeu și să-L iubim cu toată inima, cu Și tot... Asta să se reverse asupra aproapelui nostru. Exact, exact. Cu tot sufletul, cu toată puterea noastră și să mergem înainte. Eu zic că se poate. Nu suntem nici primele, nici ultimile. Și avem atâtea femei care au trăit așa și lista e foarte lungă. E Corrie ten Boom, Elizabeth Elliot. Astea sunt două nume care mi-au uitat acum repede așa mai puternice, dar sunt atâtea femei care au ales să trăiască pentru Dumnezeu și au schimbat lumea. Și o chestie pe care am primit-o acum de curând a fost o întrebare care m-a durut și încă mă doare răspunsul când mă gândesc la mine. Dacă Dumnezeu ți-ar îndeplini toate rugăciunile tale din ultimile 6 luni, s-ar schimba universul tău sau s-ar schimba lumea? Asta arată de fapt unde e identitatea noastră și la ce ne gândim mai mult. La chestia aia mică sau sfoara lungă. Mă gândesc la să spun Evanghelia la cât mai mulți sau să-mi fie confortabil, să se știe că-s pocăită, cât să nu se înjure lângă mine și atât. Eu sunt foarte conștientă că discuția asta nu poate să fie exhaustivă și sunt foarte conștientă că nu am atins tot ce trebuia să... Și e imposibil să o facem într-un timp Nici nu limitat. Nici nu vrem.
E normal să ne dorim să fim apreciate, să fim încurajate, să ni se spună: Livia, arăți bine astăzi, ești frumoasă. Vrem Exact. să auzim lucrurile astea. Dar dacă nu le auzim și dacă nu le primim, și aici avem foarte multe de învățat între noi despre cum să ne încurajăm, Exact. soluția nu sunt multele like-uri de pe Insta sau Facebook. Soluția nu stă în ce ni s-ar putea spune sau face sau da. Eu am văzut asta și mai un exemplu foarte, foarte rapid. Mulți ani la rând, îți mărturisesc, Livia, și vă mărturisesc și vouă, E public. că am fost foarte frustrată și nu nici măcar frustrată, întristată mai mult. De faptul că de ziua mea, anumiți oameni pe care eu consideram relativ importanți, nici măcar nu făceau efortul să-mi dea un telefon. Cel mult un la mulți ani pe newsfeed. Așa. Și sincer, mulți ani la rând am luat-o foarte personal și m-a întristat și am rămas așa dezamăgită, parcă am zis, băi, dacă trebuia să fac eu ceva diferit sau trebuia să fiu altfel ca să fiu mai iubită. Și faptul că nu eram încurajată și celebrată de alții, nici eu pe mine nu mă celebram și nu celebram viața pe care am primit-o de la Dumnezeu. Error. Nu-i bine. Pentru că s-ar putea ca oamenii să uite de mine într-o zi sau să mi se întâmple ce... Nu știu. Sau ei să aibă o problemă în ziua Sau aia încât ei să să- nu fie atenți la asta. Atât de multe lucruri. E normal să ne dorim lucrurile astea. Nu spun că e rău. Dar dacă nu le primim, ce facem? O să încetăm să ne iubim pe noi în sine pentru că, nu știu, nu suntem celebrate și apreciate? Da. Ce să facem? Păi facem ce știm mai bine. Ne luăm identitatea din Hristos și îl iubim pe aproapele nostru, cum ne iubim pe noi. Eu cred că o problemă foarte mare este în momentul în care nu primim ceea ce ne dorim foarte mult. Următorul pas este, și acum nu știu dacă tu ai pățit asta, este blocajul în chestia asta și să nu mai fac nimic. Eu cred că trebuie să ieșim să iubim oamenii. Și să dăm. oamenii simt când le dai ceva sau îi ajuți, dar nu iubești. Și simt, da, și simt și când îi iubești fără să Aștepți așa, ceva înapoi. să din aștepți partea înapoi ceva. Când e sincer, băi, chiar îmi pasă și chiar cu mare drag te ajut în situația X, acum sunt alături de tine. Și eu simt când cineva vine doar din milă lângă mine sau când cineva vine lângă mine că chiar îi pasă și mă iubește. Și atunci s-ar putea să nu primim ceea ce ne dorim, pentru că, cum ai zis tu, e normal. Și o să apară dorința să fim apreciate, să vadă o persoană măcar că mi-a împotrivit rujul cu cercei. nu astăzi. Dar cumva, deci, nu, sunt chestii, că m-am vopsit proaspăt sau ceva, nu știu, câte o chestie. Nu-s vopsit acum proaspăt. Nu la asta, dar pur și simplu avem dorința asta. Astea sunt lucruri banale. Sau cineva să vadă că fac un lucru bun. Ok, nu pățești tu lucrul ăsta, nu ți se întâmplă, valoarea ta nu se schimbă, este la fel de importantă, dar începe să dai. Eu cred că ne blocăm și m-am blocat nu odată în ideea dacă n-am primit nici că dau înapoi. Nu, am primit de la Dumnezeu mult mai mult decât ne putem imagina. Hai să iubim pe cei din jurul nostru și, cum ai zis, de apreciere, că nu știm să ne apreciem unii pe alții. E cazul să începem noi să apreciem și de câte ori am început câte o chestie, am văzut așa, știi, ca în apă când se lasă urma aia, lucrurile se împrăștie și în sens bun. Exact.